Salutare, ce faceți? Am revenit și noi. Am postat un weekend, mi se pare chiar deloc. N-am făcut cum, s-a dus netul, de-abia ieri am făcut. Da, ieri. Și am zi marți, a 6-a. Cred că o să zic data fiecare episod, am început să zic și bine mi-a și să zic. Sper că vă place ce am laudat aici. Minunăție, mare mult, deci minunăție. PCM 55, Semiom 6, Animave 10, Sosec 10, deci minunăție după mine. Deci pe mine chiar e minunăție. Și stau să vă placă muzica de fundal care o am acum. Următorul playlist care eram. Așa. E căi să pietre. Da. Da, frate, care și mie ceva? Care chiar minunăție e ăsta. Înainte farmam cu ăsta și cu ăsta. Și vreau să fac și un vreme sigur mai mult de 50, am stricat pe ăsta seara, dar am rămas fără bani, să fac bani. Level 24 am făcut ieri, ziua copilului. Nu vrei să cred. Fiind de ziua copilului, mi-a căzut această minunăție 55 PCM. Cred că o să dau cu femse, că poate mă simțăm seria că ceva, să mai continuăm. Fie o facem noi, o chemă și se merge. Dacă am avut așa noi ziua copilului, bă, cred ce o să avem următoarea dată. Să avem și mai mare bucurie. Mie că am făcut pe mică, e bun pe transformat. Ai un pic atacul mai mare. Și cu formatul pot să fac și o chemă, dar vreau să vă mai vezi și aici. Da! Și cum mai vezi aici, săgeți, sabie, animale, diavol. Și mi-a căzut sabie, PPP, diavol, animale și diavol pentru DT. Să facem DT cu cineva. Lăsarea de ametist de 50. Aveam 54, dar nu se crește eu mai încolo. Până și-o de halul. Deocamdată nu. Chiar mâine vreau zaperea. O, tăiș, respect, gata. Dacă mai cade aura pe scânteie. Nu trebuie ce scânteie la mine, nu puterea vieții, raza, furia. La mine nu, dar am văzut că unii vor. La mâine vreau să vreau și o cărți de oare și de sura și toate prostiile. This one part, this one third, I've always been. No, just don't let it go. S-a meritat să face. So, will I fall again? Mi-a făcut puțin de păsătă, mă, pentru teme. Nu fac ce rău. Toată teamă. Nu.
mai crește, dar decât să am aura mică, adică mic, prefer să am... Nu știu, nici că nu știu. O să am aura de mai și na... Poate îmi fac ceva cu bani. Dar asta nu știu. David, ia-o, da? Hai să creștem, chiar dacă cred că ar fi o prostie, dar deja încep să ducă dropul. Avem level 54 pentru farma, avem 2 pentru farma, pentru vremă, puterea vieții, cum se cumpără, atac nici atâta, atac, bă, piața magică. Hai să creștem. Ce l-am crezut cu 2? Da, n-am cu 2. Bun. Așa. Aoleu. Stai pe 1. E gină direct. Mă ataci. Închid ăstea cu mine de la n-aș avea un șut să duc direct, văd că nici știu. Hai, amaș. Hai în colț. Hai să bag la colț. Hai, glasul! Ia uitați și voi ce vezi mișc. Am văzut din colo. Ce? Nu fă încă. Da, va pune un hit. Mașă în colț. Gata, acum îi dăm până mâine. Mă să nu scapi. Se bate creierul, asta e viața. Așa. Mă, ce te bate așa greu? Stați. Ai, ce greu se bate. Pun pauză, că chiar e nerv. Dați, aici scrie Goodrike a omorât-o pe regina Păianjen. Deci e chiar bine. Că mi-a arătat hărnicia, am pierdut, am câștigat și o medalie a hărniciei care îmi dă prea multă experiență. Să vedem și să vedem cine cade. Monede. 150 de ca... Sau cât un ca jumătate serios. Hai mă, nu se putea, oameni buni. Bă, sunteți praf, rău, un de recompense. Cineva bate boss. Bine, dacă rezistăm. Dacă rezistăm ăștia, trebuie să rezistăm și oaia. Rezistăm. Ba nu, dacă nu... Dacă... Da, m-am întâlnit. Da, am uitat să dăm la muzică. Gata. E bun când e loud. Că... Serios, omule! N-ai viață! Nu rezist, gata. Nu mi-a făcut. Dar asta aici nu am terminat.
toată seara de el și nu am terminat. Deci să fac chiar. Stop. This. We crave for knowledge far in the unknown. Our time has come to find what we once Am uns clipași baixo de vedem. Bă, poate mai cade ceva de acolo. Mai trebuie să dau 2 dinți, se pare. N-aș făcut sau duiere acum. Am decât 2 magii pe vreme. Mai era serioasă. Hai că facem un V2. Da, ați fost câțiva care m-ați întrebat pe Paperbook, adică Facebook, care mă tot întrebați cu cât se vinde Core Dragons. Puteați să întrebați pe server, dar vă zic eu, se vinde un, deci eu am 108 Core Dragons. Un Core Dragonis e un KK, deci vine dacă aveți 200, vine 200 KK. Așa prețuri, eu nu inventez, trebuie să întrebați pe cine mi-e așa și mie așa, că tot așa mi s-a zis. N-am de ce să vă mint, vă uitați la mine, veți să știți. Știu prețuri, dacă sunt tot alea vechi, da, nu rezist să fac nevoie mai mare. Prețurile sunt tot alea vechi, cred că înainte nu exista Core Dragonis, dar puteți să întrebați acum. Cred că sunt tot alea vechi, deci imposibil să fie alea vechi. Cred că mă duc cu 1, că n-am mai descris la undeva. A, da. Parcă mai am serie de parcurs de începută pe canal cu Minecraft. Nu? Da, cu Minecraft. Și vreau să o încep. O să vedeți că o să o încep. Ca să nu am seria, dar să îmi da încep. Bă, dar am animale la greu, ce pui mei. Am 20, 40, 60, 70,
70. A, 80 animale, aproape 100%. Gladiator. Și unde se crește atunci? Cred că la orci. Hai, creștem la orci, da. Să mai spargem petre. Petre, ce vă sună? Ce mă dobănesc? Petrocele. Ba n-am făcut cine știe ce episodul acesta îmi pare rău. Că n-am făcut, mă, cine știe ce mare jicoșenie. Bine, cam atât a fost și pentru episodul acesta. Eu am fost good like. Sau nu știu că de care vreau pe Let's Play. Nu știu la câtelea, al 8-lea episodul. Deci, la revedere, oameni buni. Sper să vă abonați și cei care vă uitați să vă abonați. Deci, la revedere.